pește. Idolul vostru. Bă, nu pot să cred! E a doua oară, ești nebun, deci am căzut la aceeași prostie. Idolul A vostru. doua oară. Nu mai citesc chat. Doamne, am crezut că... Pink. I hate Pink. La mulți ani, Samuel. La mulți ani, Samuel, te pumă, Denis, bossul. Hopa. I hate Pink, salut! Ce pula? Bă, sunt live! Bă! Mă, ce s-a întâmplat? Bă, ce? Bă! Bă, Picane, la mulți ani, brodere! Erați live pe Globo! La mulți ani, Pink! Am început bine, am început bine! Mamă! Da, mă, da. Da, mai tare stresul, care m-a strigat? Mamă, să mă bată Nu vine să cred. Băi! Aoleu. Yeah, yup, the war in Ukraine, yes, we know about it. Yes. Okay, so can you say something for Ukraine in Ukrainian? Yeah, I was 100% will, man. Can you say Ce faci, mă, replic? îmi plac coaiele? Ame plac coaiele. Yes, very good. That's in